Ei, salutare, bine v-am găsit la un hobby. Hobby-ul se numește Escape to the Terror. Deci eu să fac cu Michael is Zombie, adică să împușc un zombie. Am fac și cu acela pentru că mi se pare și acela ceva frumos. Au, familia de Diana a intrat cu mine! Hei! Mi-a spus hei! Fata care am filmat e fan minota Diana YouTube 1. Este prietena pe Roblox. Să-i dați și subscribe, vă rog. Eu sunt mai așa, mai pe la mijloc. Eu filmez și adică fain. Și am zis da. Oh my god, de ce pic la acest hobby? Ce? Ce așa? Cine? Ați auzit ce a zis familia ta Diana YouTube? Nu să dați like! Chiar așa să dați like! Da, de ce mai pierd iară? Ați auzit să vă abonați? Chiar îmi place că acum mă susține și am dat și eu pe ea. De ce tot pierd? Am să încerc cât de bine pot să nu mai pierd. Că așa rămân la acest nivel prea mult timp. Hop, e bine. Am trecut. Ce mă enervează acest joc. Să mai încep să și pot ce că nu am pus să fiți că nu mai și enervează. Dacă vă întrebați de ce mi-am făcut canal de YouTube și am început să postez cu Roblox și toate astea cu nu m-am simțit. Nu cu ceva de simțit, pardon. Că vedeam pe ceilalți că postează și au mulți abonați. Nu știu ce mi-a venit și am zis că vreau și o să fac un canal. Acesta. De ce am pierdut? Că eram aproape, nu corect. Da, să-i dați și fan Diana YouTube 1 și Roblox. Să-i dați și cele pe Roblox.
Roblox. De ce am pierdut? Nici măcar nu m-a lăsat strect. Deci această pilă nu pot sfârșite. Și fratele meu mă enervează că ține televizorul la maxim, dar nici măcar nu ascultă acolo, mai mult se uită la mine. Deci trebuie frumos, te-ai potolit. Ce wow. Opa. Oh, de ce am pierdut? Am să închei videoclipul aici. Ne vedem în alt videoclip cu alt topic. Pa, pa!